Hai ce bine arată ăsta, vreau cașcaval. Și eu vreau cașcaval. Puteți să-i donați ei cașcaval prin Buy Me a Coffee sau €1 sau cum vreți. E fain drumul, e fain. Și în principiu urați-mi noroc să mai vină drona înapoi. Vântul bate dincolo încoace, deci logic o să duc drona contra vântului. În caz de se întâmplă ceva să pot să o duc înapoi. În niciun caz nu o zbor încolo, că după aia poate nu mai pot aduce înapoi. Am oprit într-o parcare din asta unde au și toalete, o să vorbim frumos. Să oprim și noi să dăm drumul la apa caldă. Asta e ferry numărul 3 pe ziua de astăzi și mai avem teoretic încă unul. Biskogen Camping. 190 de coroane pe noapte, aia vine €16, inclus curent, dușuri, Wi-Fi. Bună dimineața, lume faină din Norvegia. Astăzi este 16 iulie și e ziua a 14-a din marea noastră aventură din Norvegia. Avem o dimineață așa faină, cu atmosferă din asta de ceață, joasă. Aici am stat 3 nopți, iar astăzi e timpul să plecăm. Era să uit iară să filmez, am zis că înainte să împachetăm absolut tot, să vă arăt aici cum am avut făcut setup-ul, cortul nostru și cu această prelată peste. Am adunat saci, am adunat saltele, urmează să împachetăm pe motocicletă și în foarte scurt timp o să plecăm. Astăzi o să fie un traseu de aproximativ 300 de kilometri. Acum suntem în Birkeløv, mai exact în Birkeløv Camping și vom merge spre nord. Nu știm exact până unde vom ajunge, dar undeva în zona Atlantic Road. Vedem, trebuie să găsim acolo un camping. Dar rămâneți cu noi pentru că cu siguranță va fi și ăsta un episod interesant și dezvăluim mai multe de pe traseu. Suntem cu toate adunate, transalpul gata pregătit, împachetat, iar acum e timpul să Mergem la Bakarion să bem o cafă și un corn. Adică un bakery de aici, din Birkeløv. Și după aia la atac, la drum. Deci astăzi am ales un traseu până la urmă, îmi dă 260 de kilometri totalul și o să trecem de 4 ori cu ferry dacă totul e adevărat. Și mergem la Atlantic Road. Exact, și uite, asta e atmosfera de dimineață. Norii aia joși au trecut. S-a făcut super, super fain. Uite aici prin camping, copiii au avut loc de joacă, doar că nu prea au fost pe aici, mai bine au stat pe capul nostru și s-au jucat cu mingea lângă coort. Uite ce frumos e campingul. Aici e recepția, intrarea. Avem un tractor din ăsta, din cine știe din ce an. A fost bucătăria, băile. Acolo e bucătăria comună, băi, totul fain. Nu-i nimeni să salutăm. Uite, vine un dita mai camionul. Și ce să vedeți? Uite aici avem pe Bakarion o patiserie combinată cu un mini bar, poți să mănânci chiar și mâncare din asta gen hamburger și hot dog. Dar la noi în buget intră maxim o pită cu o cafea și cu o ciocolată caldă. Am terminat cu micul dejun, cu patiseria, cum ar veni. Și prima oprire o să fie peste 25 de kilometri la primul ferry, care este gratuit pentru că este pe drumul ăsta principal, pe E39. În episodul anterior ați văzut când am venit de la Geiringerfjord, l-am trecut în partea asta altă și acum o să trecem în partea cealaltă. După aia aveam de ales să facem iar o buclă și să mergem să-și vadă Iasmina o broască pe marginea drumului. Doar că eu am vrut să alegem un drum un pic mai mic de la ferry direct în sus, care ne duce la un alt ferry. Doar că atunci nu mai avem treabă cu broasca. Am intrat în localitate cu 70 fără să-mi dau seama că e 50, de-aia am frânat dintr-o dată. Am ajuns în Anda, iar de aici o să se facă
partea cealaltă, la Lotte. Hello. This one now arrived here? This one arrived here now? It arrived now, yes. Yes, yes, okay. Aia că suntem sus. Ăsta primul e ăla, care știm sigur că e gratuit. Hello. Yeah. Just on the back. You want to receive? No, no, thank you. Have a nice day. Thank you. No, aici se pare că a venit băiatul. Data trecută ori nu a ajuns până aici la noi A fost weekend. Poate și fi for poate free. o fă gratis. Da. Hai să vedem cât am plătit, că nici nu mi-a zis că nu vine și ți-a banul. Bine, te-a întrebat dacă vrei chitanță. Da, Ai știu, zis nu, și dar nu mi-a zis cât costă. cius, papa. 27 de NOK. 2 euro. Aia e 2 euro. 2 euro. Nu. Ți-am zis. Nu, 10 lei. Bine. Nu, dar data trecută, uite, am economisit 10 lei, vezi? Am economisit pita de azi dimineață. Hai, că e ok. Mai avem azi vreo 3 de trecut. Na, las. La banii ăștia. Și electric. Mhm. Am ajuns la Lotte. Și de aici, hai să vedem cât mai avem. Încă 43 de kilometri până la următorul ferry. Faină e zona și aici. Am partea proastă că e un pic aglomerat. Aici vine o urcare, acum data trecută am coborât de acolo. Și mergem în direcția Alesund. Uite, ăsta cu camionul, băiat fain, s-a oprit, a lăsat pe toată lumea să treacă și după aia urcă, nu o să țină tot rândul pe urcare. Da, frumos. Am ieșit dintr-un tunel de 3 km și am ajuns în Nordfjordet și în fața noastră a apărut un peisaj cu un vas imens de croazieră. E ascuns după pomii ăștia aici. Mai înainte l-am văzut foarte fain de sus. Deci e imens. E peste tot aici, peste toate clădirile, peste tot. Să vedem dacă ajungem mai aproape de el. Hai, dar noi aici facem dreapta. Și vasul e în stânga. Uite-l acolo. Mamă, cât îi frumos. Ha. Am vrut doar să vă reamintesc că acest sezon Moto 2024 l-am început cu noua mea cască de la Nex, modelul X-Wed 3, oferită de Albert de la Biker Fan Shop și vreau să-i mulțumesc ca nu știu câta oară deja pentru că mi-a oferit această cască și să o port și să-mi spun părerea despre ea, să o împărtășesc și cu alții. Drept urmare, vreau să vă zic că am deja de la începutul sezonului undeva în jur de 9000 de kilometri cu această cască. Am făcut tura aia în Austria la început de sezon. Am fost la Baia Mare când am făcut Transalpul, când am fost la Ovi Moto. Mulțumesc și lui că ne-a ajutat să pregătim Transalpul pentru marea aventură din Norvegia. Acum deja în tura asta din Norvegia avem aproape 4000 de kilometri făcuți. Deci, da, am niște kilometri adunați cu ea, mai mult în afara orașului, foarte puțin am umblat și prin oraș, am umblat și pe căldurile alea mari. Acolo, sincer, am purtat casca aia alta mea veche, open face, e mult mai practic în oraș, cu toate că casca are ventilații foarte faine, deci nu ar fi neapărat o problemă. Dar eu o recomand și o folosesc preponderent pentru adventure, pentru touring, pentru turele astea lungi, unde stau 5, 6, 7, 8, 10 ore cu ea în cap în fiecare zi. Și pot să spun că chiar e faină, e plăcut de purtat. Îmi place că are acest sistem de prindere, montura
action cam-ului. Trebuie să închid viziera că s-a pornit aici vântul pe marginea lacului. Are cozorocul ăsta fain, vine cu cele două viziere, una închisă de culoare, una deschisă. Eu i-am cumpărat separat și un intercom special pentru ea de la Sena, modelul Sena XCOM 3 Pro sau așa ceva, cred că se numește, că deja îs derutat de la atâtea denumiri, care face o echipă bună cu casca, face o echipă bună cu telefonul, mai nou cu CarPuride. Mulțumesc și celor de la CarPuride că mi-au trimis această tabletă Moto. Eu am modelul W502. Este o tabletă de 5 inch. Au și modelul de 7 inch, modelul W702. Toate detaliile despre cască sau despre CarPuride vă las link în descriere. Dacă o să vreți să vă cumpărați o cască de la Biker Fan Shop, Albert mi-a pus la dispoziție la începutul sezonului un cod de extra reducere de 10%. Introduceți codul LUCI10, în mod normal ar trebui să mai fie valabil. Iar pentru tableta Moto, pentru CarPuride, aveți niște linkuri în descriere, sunt linkuri de afiliere, am lăsat spre fiecare produs, aveți și un link general spre toate produsele la grămadă. Dacă achiziționați orice produs de acolo, introduceți și codul LUCI50 și aveți $50 reducere. Cam astea sunt noutățile pe sezonul ăsta despre produsele pe care le-am primit pentru uz personal și pentru a le testa, pentru a-mi spune părerea despre ele. Sper să vă ajute și pe voi. Pe mine chiar mă ajută. În special CarPuride-ul, care mi-a înlocuit telefonul mobil. Nu mai am stres cu el, îmi pot folosi telefonul personal pentru a face poze și așa mai departe. Se conectează prin Android Auto sau Apple Car-ul ăla. E fain. Am și un video făcut, un video de unboxing, nu e neapărat un review, că i-am făcut chiar după ce l-am primit. Dar am mai vorbit prin alte episoade despre el. E fain. Chiar e fain. Eu îl folosesc cu Google Maps. Uitați ce fain îmi arată acum. Singur își revine când ai mai multe puncte de interes date. Chiar afișează frumos. Se vede bine în soare. Plin, cum ar veni, în full lumină. E fain. Casca de asemenea mă ajută pentru că pot să-mi prind camera, protejează bine de vânt, nu mă trage la ochi, am vizibilitate bună, are pin lock, mai ales acum în vremea asta din Norvegia, unde dimineața e destul de răcoare, nu ți se mai aburește, nu nimic, e fain. Și între timp să nu uităm că suntem în Norvegia și avem aceste peisaje superbe de care trebuie să ne bucurăm în fiecare zi. Am ajuns în Folkestad. Văd că feriul e în port. De aici trebuie să-l luăm spre Volda, pe partea cealaltă. Oare mai reușim să urcăm? Bariera e lăsată. Cred că acum a ajuns și acum se descarcă din ce văd. Aia e perfect. Super, super, super la fix, uite, acum au ajuns. Uai, ce bine, înseamnă că nu așteptăm mult. Și dincolo ajungem. Acolo e feriul care pleacă așa la imediat și vine înapoi. Uai, ce superb e atmosfera. 18 grade. Superb, superb. Urmează îmbarcarea pe ferry numărul 2 pe ziua de astăzi. Uite, aici ne arată Volda, unde e pe partea cealaltă. Să vedem pe ce direcție ne bagă. Hello. Up. Mă bagă sus. Hai, aici n-am mai făcut până acum, doar am văzut pe alții. Dar e fain, că măcar avem priveliște. Cred că da. Da, și să mă duc jos primul. Să mă duc în față. Asta a fost ideea, asigurat.
No, perfect. Aha. Acum o deschis gemulețul să vadă unde are de ajuns. Uite, vine omul să-și ia bicicleta și imediat se deschid porțile. Prima oară pietonii, bicicliștii și apoi noi. Nu, uite că pe noi ne ține ultima, blonda. Ne-a oprit să ne lase pe noi. Mulțumim, blondo. Am plătit și aici 28 de coroane, iar 2,20 €, ceva de genul. Uite un motorist care vrea să meargă dincolo. Și noi acum aici ne zice că în stânga trebuie să facem, adică încolo, tot în față. Frumos, uitați ce frumos e. Și de acolo, de undeva am venit. Uite ce de treabă-s ăia doi, că s-au oprit ca să poată să iasă oamenii de la ferry. Frumos. Asta înseamnă civilizație. Bravo. Hai că nu mai e așa aglomerat. Uite, vin motoriștii la ferry. Noi mergem încolo, spre Alesund. Ne continuăm drumul, așa pe coastă. Uitați cât e de frumos tot. 17 grade. Și mai avem până la următorul ferry încă 23 de kilometri. Cred că Festoia se numește sau așa ceva. Și ne mai arată încă 160 de kilometri în total. 3 ore jumate pe azi. E foarte ciudată atmosfera, pentru că afară e chiar vreme bună, doar că sunt norii ăștia joși. Joasă altitudine, o presiune din asta cumva. Interesant. Îmi place atmosfera asta. Uite, cât vedeți cu ochii, mergem numai pe coastă. E fain drumul, e fain. Drumul E39, ăsta cred că e cel mai principal drum din Norvegia. Mai avem 2 km până luăm ferry-ul și aici se lucrează un pic la drum. Iar cele două ferry-uri se văd în zare acolo. Unul vine deja înapoi, unul numai ce a ajuns dincolo. Și băieții lucră aici la ceva alunecare de teren. O să facem vreo 15 minute sigurat iară trecerea asta. Uite, de la Festoia la Solavagen. E cursa. Solavagen 1-2. Uite că e un ferry aici. Mă, dar atunci câte îs? 4? Că unul numai ce a ajuns dincolo. La Solvagen, ăla merem noi. Da. Uite, o altă blondă. Să vedem unde ne dirigează. Hai să vedem. Cred că o să rămânem sus. Aici, perfect. Oprim și noi motorul în viteză. Uite ce frumos, și acum vedem de sus, că data trecută n-am văzut nimic. Ba, eu mă dau jos că vreau să admir peisajul. Acum când ziceam că nu mai mă dau jos. Mergem cu Norled. Asta e ferry numărul 3 pe ziua de astăzi și mai avem teoretic încă unul. Azi e ziua de ferry. Azi e ferry și se încheie cu Atlantic Road. Am ajuns pe cealaltă parte. Acum debarcăm. Și mă uitam ce interesante sunt chestiile de gumă, în ce se proptește.
feriu. Deci aici, din ce îmi dau seama, acum cred că sunt 4. Tot timpul 2 sunt port și tot timpul 2 sunt pe traseu. Că e drumul principal, e E39 de ăla. Și de data asta n-am plătit. Acum, ori nu trebuie plătit, ori nu mai ajuns să vină să plătim. M-a zis data trecută, acum 3 zile n-am plătit dincolo, ăla la unde am plătit astăzi 27 de coroane, deci nu știu. Cum ți-e norocul? Oricum sunt bani mărunți. Sunt sume simbolice. Hai că acum parchează și iar o să fac așa o mică trepidație. Uite acum. Hai. Ia cum face camionul. Și busul. Ia. Hai să vedem, că nu cred că noi ieșim primii de aici. Cred că prima oară iese busul, camionul. Și am ajuns în Sandenwegen. Sau Sundenwegen, cum scrie. Vezi, a ieșit autobusul. Iasă camionul. Acum pleacă cei de pe banda noastră. Aici facem dreapta. Interesantă experiența. Deja începem să ne obișnuim cu ideea. În față e un pic cam înorat. Oprim la acest supermarket la Coop. Să ne luăm o șuncă și să mai mâncăm ceva. Că e ora 1:30 și ne-ar prinde bine. Un fel de mic dejun la prânz. Roșii, cașcaval, pituță, șuncă și ardei. Ai, ce bine arată ăsta, vreau cașcaval. Și eu vreau cașcaval. Puteți să-i donați ei cașcaval prin Buy Me a Coffee sau €1 sau cum vreți. Hai, nu mai cer atâta că... Nu mai cer și că primim comenturi din alea că suntem cerșători. Da, nu vă obligă nimeni. Cine dorește, Cine o înțelege. face din suflet, cine nu... Doar face. cine înțelege situația. Cine nu înțelege, fie sănătos. Schimbe canalul. Exact, Domnul fie cu voi. Și trebuie să avem grijă la limbaj, că am văzut că avem audiență foarte pudică. Eu am bifat acolo că nu vreau să se uite copiii sub 18 ani, așa că ne alegem cuvintele de acum. Cașcavalii voi să zicem, nu? Nu trebuie să zicem brânzică de lăptic făcut din ceva de vacă, vă zic eu ce. Na, bine, să avem poftă și când ne continuăm drumul. Și a revenit vremea, s-a încălzit. Hai mai taci din gură și mâncăm. Hai, v-am scat. Ai, acum cu burta plină, altfel discutăm. Avem un drum din ăsta fain în fața noastră. S-o lățit acum că a început o urcare. Ne zice că am mai avea vreo 90 de kilometri pentru astăzi. Asta în ideea în care găsim campingul pe care l-am selectat noi imediat după podul la Atlantic Ocean Road. Dacă nu, ne mai continuăm drumul și vedem, mai căutăm altul sau poate luăm în calcul și să stăm undeva așa, fără camping. Încet, deja pe zona asta aș vrea să experimentez și să stau fără camping, numai cu cortul undeva. Dar așteptăm momentul oportun. Frumoasă e zona asta. Super! Am oprit într-o parcare din asta unde au și toalete, o să vorbim frumos. Să oprim și noi să dăm drumul la apa caldă, pentru că la ei găsești din câțiva în câțiva kilometri, găsești parcări din astea dotate cu WC-uri, loc de odihnă, loc de luat prânz, un mic dejun, chiar de stat peste noapte, dacă ai camper. Sunt foarte fain organizați. Hai să vedem cum se prezintă înăuntru. Atâta tot. Am intrat în Vast Sand. Uitați ce fain e podul ăla. E pe stilul lui Atlantic Road ca gen. Uitați acum cât e de fain. Dar noi nu trecem peste el. Noi mergem în față spre Trondheim Molde.
E interesant. Wow, ce fain e. Uite, feriul de la Molde. Mai avem 500 de metri. Tot pe drumul E39. Oare ce-s cu mașinile astea așa multe parcate aici? N-au plecat import. Acum au plecat. Deci uite-te, de un minut. Ce de un minut? De 10 secunde. Peste 20 de minute. Na. Pauză. Atâta cât am stat să mâncăm atunci, aveți? Pa, Ferry. Așa e, Ferry, de foc. Na. Hai să postăm ceva pe Facebook. Tipul ăsta cu Vestromul de 6,5, modelul din 2014, e din Olanda. De la aici, buț de acasă, din Utrecht. Și el are în plan asta să meargă până la Atlantic Road undeva. Poate stăm împreună dacă găsim un camping cea. You have to go down in the front. Am ajuns în Molde. Cursa asta a fost un pic mai lungă decât celelalte. Am și plătit 40 de coroane în loc de 27 și 28 cât am plătit pe restul. Și una a fost gratuită. Aia vine cât am plătit, 3 euro, 40 ceva de genul vine. Deci pe azi am dat până acum vreo 10 euro pe 3 ferry. Deci s-a încălzit foarte tare afară. A început să ne bată soarele. See you around. Enjoy. We see us on the road. Thank you. Loc de cinste. O, ce frumos e aici în Molde, aici aglomerat-i. Uai, de unde am venit? Uite, Molde Commune. Hai de aglomerat, așteaptă lumea. Bun. Mai avem 50 de kilometri până la Atlantic Ocean Road. Liber. Ne-am desfăcut un pic geaca să-mi intre aer, că am transpirat efectiv pe ferry. S-au făcut la un moment dat 28 de grade. Facem și noi dreapta spre Trondheim și Kristiansund. Avem un Kristiansund aici spre nord și este un Kristiansand chiar în sud, unde ajunge ferry-ul. Dacă vă era dor de un tunel de 3 km, că nouă nu ne-a fost dor, dar am zis să vă arăt măcar vouă. Zona asta nu mai e chiar așa împânzită de tuneluri. E mai bine un pic. Mai avem vreo 25 de kilometri, cred că, până la Atlantic Road. Dar s-a pornit un vânt de vreo 5 km și dacă vă uitați în față, s-au adunat niște nori negri. Sper să nu fie de ploaie, să fie numai așa o șață joasă, nori din aia jos, așa de sperietură. Da, e înnorat tot de roata. Ne mută vântul de pe drum. Drumul nostru ne duce cumva spre stânga, o să facem așa și după aia dreapta. Vedem. Mi-aș fi dorit să pot să dronesc un pic acolo, să ridic dronița. Și dacă nu o duc așa departe de mine, numai un pic cât să iau câteva cadre. Vedem ce-o fi. Cu vremea nu te joci. Am ajuns în zona lui Atlantic Ocean Road. Și vântul bate nebunește. Busul face stânga. Și noi mergem înainte. A venit și prietenul nostru înapoi, că el s-a oprit pe marginea drumului un pic. Nu știu ce-a făcut. Și ne-a ajuns din urmă.
Aici ar trebui undeva să oprim pe stânga înainte să înceapă podul. Ar trebui să fie un loc unde să putem opri. Cred că nu aici, nu aici, că nu sunt alea lipite acolo. Mai mergem. Uite, piatra aia a fost făcută, zici că e submarin. Mai trecem de pe o insuliță pe alta. Hai, da, ce bate vântul. Uite-l acolo. L-am zărit. Hai, da, ce formă are. Aici ai limită de viteză de 50 la oră. Așa că nu ne ducem nici noi mai tare. Mai găsești mici parcări unde să poți să stai. Nu e foarte lungă bucata asta de drum, bro. 3-4 km, 5 km maxim. Eu am bifat fix campingul de după pod. Și până acolo mă arată 6 km. Am început deja de vreun kilometru drumul ăsta, deci cam așa. Aici oare ce-o fi ceva? Shop, suveniruri, înghețată. Plin de campere, fiecare stă pe unde apucă. Bravo lor. Plin de pescăruși. Omul acolo își face de mâncare. Interesantă senzația să-l vezi de atâția ani pe internet și să fii aici. Hai, ce... da, bate vântul. Sincer. Da, e plin de lume. Uite-te ce face un pod, mă. Ce face o reclamă bună. Uite și de aici. Uite, aici sunt plin de pescari. Ce vânați acolo, mă? Urși? Hai să vedem unde putem opri. Dar-ți băgați ăștia cu camperele până în inimă aici. Că nu pleacă ăștia prea curând. Avem loc de cinste. Cum se vede cadrul de aici? Interesant. Înainte de toate, hai să punem stickerele. 1, dăm și mie 1. Dăm și mie 1. Pune-le una lângă alta. Hai, pune unde e liber. Hai, uite aici unde e liber. Uite, pune acolo. Și aici. Gata. Avem loc de cinste. Cu peisajul ăsta. Am urcat de acolo, pe iarbă. Pe aici. Și în principiu urați-mi noroc să mai vină drona înapoi. Vântul bate dincolo încoace, deci logic o să duc drona contra vântului. În caz de se întâmplă ceva să pot să o duc înapoi. În niciun caz nu o zbor încolo, că după aia poate nu mai pot aduce înapoi. Avem aici un Mini 1, prima generație. Eu am din 2019. Are o grămadă de ore zburate. Sperăm să facă față cu brio. Da. De ridicat s-a ridicat. Hai să o încălzim un pic.
A supraviețuit, nici nu m-am aventurat foarte mult, dar a supraviețuit. Ajunge. Da, am făcut-o și pe asta. Cu toate că bate vântul, am și dronit, am prins loc de parcare chiar acolo în față. Ne-am împrietenit cu pescărușii. Hai că a fost drăguț. Mai avem un pic de mers, că mai trecem niște poduri din astea. Dar ăsta e ăla cel mai renumit ca și curbură și care are o formă faină. Dacă tragi cu un obiectiv telezoom din ăla, atunci a prins curbura asta faină. Uite, sau de dincolo iară poți să vezi. De pe zona aia. Uite ce fain e culoarul ăla, se plimb pe jos. Frumoasă zona, mai aici tot timpul e vânt, că ești în Marea Nordului. E o experiență interesantă. Uite câtă lume așteaptă să-și facă poze și scampați. O parcare mare. Și de aici se vede interesant, dar parcă e mai fain din partea aia altă. Și în rest, împrejurimile, uitați și voi. Mai urmează un podeț acolo. Mai efectiv ne plimbăm așa de pe o insuliță pe alta. Următorul punct pe ce trebuie să ne focusăm e să găsim loc de campare. Uite ce frumos e încolo. Și cu norii ăștia jos și o atmosferă specială astăzi. Primul camping îmi dă la 2,5 km de aici. În cazul în care nu putem rămâne, vedem, căutăm pe următorul. Până acum, pe astăzi, avem făcut 241 de kilometri, ceea ce e perfect pentru o zi. E ora 4:40 acum și nu am plecat chiar foarte de dimineață. Și am avut și 4 treceri cu feribotul. Deci chiar ok. A fost o zi echilibrată. Campingul este chiar aici pe stânga. Cred că e ceva mic. E mai mult de căsuțe și campere. Nu știu dacă se poate sta cu cortul. Noi am văzut că ar avea un petic de iarbă. Da, vedem. Poate mergem și mai găsim altceva. Apare loc de cort. Cum uit? Dacă se poate, e jos, cum arată, nu știu. Să nu fie ale acolo. Da, dar nu mă duc să stau acolo. Aici, loc de camping, e doar limbuța aia de pământ acolo, dar e greu și de ajuns și nu e accesibil. Te bate vântul, te bate orice acolo, ești foarte expus. Am dat mai departe și am găsit ceva la vreo 30-35 de kilometri iară, ce arată un loc mai mare de campat. Hai că și alimentăm acum. Cam 240 de kilometri făcuți. Uite că pare Peco destul de ok. E fain. Hai să alimentăm aici. Din ce văd se plătește înăuntru, sau nu? Uite la acolo. E10, ăsta este de mie, este și mai bun de atât. Nu mai e 10? E porcărie. Nu. Hai să vedem dacă ne descurcăm. Am alimentat aproape 14 litri la 240 de kilometri, vreo 24 de euro. Ar fost 280 de coroane din astea norvegiene. Tot 17 grade, un pic înnorat, dar vremea e în general e ok, aici nu mai bate vânt așa tare. Pe mine deja m-a cam luat foamea acum, știind că mai am de mers de aici încă vreo 30 de kilometri până la un camping care iară nu știm ce o să fie cu el. Aș cam vrea să campez, să facem cortul, să mâncăm ceva.
să copiez toate lucrurile de pe ziua de azi, mai lucru la episodul din ziua 5-a, de fapt 5 și 6, cele 2 zile din Danemarca, când am stat la Răzvan și la Ina, acolo am ajuns cu editările. Urmează un tunel de 6 km. După ce ieșim din el, căutăm cazare. Cred că ne plictisim. Merem pe sub apă. Uite, fain. Vedeți pe hartă? Nu știu dacă se vede că e prea luminat ecranul. E tunel pe sub apă. Uite, e coborâre de 10 grade, 10%. Și am viteză de 60 la oră limită. Eu am 70 în a 4-a în frână de motor. Trebuie să încetinesc, hai că-i dau a 3-a. Am dat de ceva orășel din ăsta pe port, imediat după ce am ieșit din tunel. Interesant. Și am mai avea vreo 4 km până la campingul ce l-am găsit eu. Să vedem dacă o fi ceva de el. Uite aici, vapor, portul. Incredibil ce vreme bună în partea asta la altă. Acolo la Atlantic Ocean Road zici că a fost întuneric, noapte deja, frig, așa, vremea întunecată și aici după nici 30 de kilometri. Uite-te ce vreme e. Aici e recepția la Biskogen Camping. La prima vedere arată drăguț. Sincer, așa cu pădure. Faci o surpriză și mă duc la căsuță. Biskogen Camping. Hai să vedem la informații acolo. A durat aproape 10 minute, că a fost destul de multă lume la recepție. 190 de coroane pe noapte, aia vine 16 euro, inclus curent, dușuri, Wi-Fi. Deci pe scurt, lux tati. Așa da. Și uite aici loc fain de cort. Curentul vine de aici de la pom. Uite acolo, dacă ne punem cu cortul undeva, e perfect. Undeva în zona asta. Unde vrei tu cu cortul? Eu votez aici undeva. Păi hai să căutăm un loc drept, că aia mă uit și eu. Acolo e gaură sau chiar acolo sus, de acolo e pantă. Ca să ne ajungă și cablu, eu votez aici. Uite aici, în gaura asta cumva și... Hai că vedem. Primul lucru pe care îl facem, începem cu mâncarea. Ceva pireu din ăla cu apă, avem ce ne-a rămas de la prânz, o cașcaval cu șunculiță, un ardei, e bun. Și ăsta e produsul final, pic de șunculiță, pireu, cașcaval, niște roșii cu ardei și perfect.
Dragilor, încheiem și ziua 14. De aici, Din zi tu, Cătușcu. nu știu, ceva cu bisc. Dintr-un camping. Da. Nice. Suntem, știți unde suntem? La vreo 2 km de Kristiansund. Da. Exact. Și suntem îmbrăcați nu neapărat de frig, cât de gâze, ceva fel de țânțar, gâze care se plimbă și Musculițe mărunte așa. și mai mult gâdele ne deranjează. Și știți ce tare? Că vis-a-vis de noi ne desparte ce, mini pădure Da, un gard și Da. vreo 2 rânduri de pomi. și e aeroportul aici. Și eu ce fac? Ce faci? Editez. Aia. Deja am copiat de pe astăzi. Editez pozele, încerc să mai lucru la episodul din ziua 5 și 6, dar nu știu dacă mai reușesc, că deja e aproape 10 seara deja. Deși nu pare. Da, e lumină aici. Cu cât urcăm spre nord, tot mai puțin seara avem întuneric. Unde am stat acolo la Birkelău, am avut o oră jumate întuneric și deja la Lofoten e 24 de ore lumină, nu mai apune soarele. Și Da, noi abia mai avem aștept. până la Lofoten vreo 800 km? 1000, cam cât avem până acolo. Nu știu, că eu când m-am uitat, la un moment dat era și 1600 sau cât. Bine, De de unde? jos. De Dar jos. oricum, eu zic 1000 sigur. Na, bine, dragilor, mâine vedem dacă stăm aici și facem o pauză sau plecăm mai departe. V-am zis, e 16 euro pe noapte și avem tot inclus, curent, internet, dușuri, tot. Cred că facem o pauză și mai stau să editez o zi. Și îmi spălăm hainele, că au aici mașină de spălat, uscător și na, să fie iară proaspete. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Exact. Un like, un comment, subscribe și dacă doriți să ne susțineți prin orice fel doriți, financiar, distribuiți, Exact. ce vreți voi, găsiți în Ajutăm. descriere toate Buy detalele. me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Mulțumesc frumos. Ceau, noapte bună.